Bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Block Party și înainte să începem acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de like și haideți să strângem și noi 5 like-uri. Da. Sper să vă placă și da, nu uitați să apăsați butonul de like. Oare de așa? Am o textură nouă. Da. Dacă vă place, să strângem și noi 5 like-uri la textura asta. Șmecher. Hai. Sunt iară singur pentru X-Boomer și cu EG Gaming. Nu știu ce fac. Nu vor să-mi răspundă pe Skype. Nu știu ce fac. Ce bem? 4, 3, 2, 1 și go, go! Am mai jucat și am exersat și acum sunt mai bun. Și am mai încercat asta, yes! Oh my god. E Rafael, dar nu el e. Da. Bun, ca aici. Noi bai. Sper să vă placă. Sper să vă placă și să nu uitați să apăsați butonul de like. Da. Vreau să zic încă ceva. Vreau să vorbim despre suma. Motherfucker. What the fuck? Nu era aceeași culoare? Nu cred că nu era. Despre seria cu Survival. Știu că n-am mai filmat Survival, dar o să încerc să filmez. Vreau să zic că harta e faza că harta e faza că el e cum să zicem, mi-am resetat Minecraft-ul pentru că mi-am resetat Minecraft-ul deoarece s-a stricat Minecraft-ul și nu se mai mergea foarte lag. Și da, și asta vreau să zic. Mergea foarte lag și mi s-a resetat mapa iar și mi-am făcut acolo o casă și niște haturi, dar e cam nașpa. Ce loc și dacă mai sunt încă 2 sau 3, da, 2. Oh my god. Da. Nu mor băieți. Nu sper să mor. Da. Hai băieții. Da, au avut noroc băiatul ăla. Mie nu-mi place că are noroc. Deci nu bai. Da, runner. Da, am văzut că s-a strâns like-uri la The Runner și o să filmăm iară The Runner. Oh, bravo așa! Bravo! Da. Dobra. Ce be? Oh my god. Da, asta e culoarea. Bye bye. Nume? Nu. Aha.
place că te configurezi, văd că începem să avem abonați. Da, îmi place. Da, ești un Rafael, nu ești. Da, asta e. Nu ele, lume, nu ele. S-a auzit? Rafael a murit. Haha, este Sparta. Pop, asta e. Nu e asta. Asta e. Yes! Oh my god! Mi-am dat seama. Sunt bun. Hai. Sunt bun. Sunt foarte bun. Paca, țic. Salut, ce faci bine? Nu știu culoare. Asta-i? Fuck! M-am căzut la faza aia. Da. Am nașpa. Am crezut că am nașpa. Să-ți obiect să vă pescă cine este. Da. GG. Ah! What the fuck? Începe. Rafa, te dau în judecată. Nu că nu-mi place Rafael, dar chiar nu-mi place. Mă uit la el, da. N-ai bani. Bine ca iubire. Stai, iubire nu fuge. Te rog. Nu mă înșela. Puca. Bă, Rafael, mă, ce faci? Ce vii după mine? Bă, Rafael. Du-te, mă, de aici. Bravo, mă. Ești de-a mea. Culoarea asta-i parește. George. Bă, Rafa, ce faci? Ce vii după mine, mă? Bă, Rafa, mă. Easy cheat. Puc! Nivelul 3. Mai. Nivelul 3. Bum. Nivelul 4 acum. Tot aceeași? What the fuck? What? Fuck! Oh my god! Oh my fucking motherfucker! Oh my god! Oh my god! Oh my god, ați văzut? Yes! Oh my god! What the fuck, mă? What? Da. Sunt și capcanele astea? Nu știam. Bă, am avut noroc. Sincer, am avut noroc. Nu? Am avut noroc! Bun, ce urmează? Probă o culoare simplă. Culoarea asta. Rahaților. Fuck you! Bă, tot timpul mor la... Fuck you, motherfucker! Deci, hai să chem și noi aici episodul. Eu am fost Emi și... Da. Asta a fost pentru tot, am fost Emi și nu uitați să apăsați butonul de like și hai să strângem și noi 5 like-uri, deci v-am pupat. Bye bye!